Tocmai am terminat curățenia în casă și mai am un ultim pas de făcut, să pun odorizante în living, în bucătărie și sus la etajul 2, unde avem și pisicuțele. Acesta Sakura îl voi pune în living, deoarece miroase superb a flori de cireș. Iar pentru etajul 2 la pisicuțe voi pune Doro Fruit Symphony. Deci mi se pare că cele de fructe absorb cel mai bine mirosul de la pisicuțe. Cine are pisicuțe mă înțelege că mirosul de la litieră nu este cel mai plăcut. Iar în bucătărie voi pune Doro cu miros de cafea. Deci, acesta miroase absolut superb. Nu că Sakura nu ar mirosi, dar cine iubește cafeaua, adică eu, și poate și unii dintre voi, o să vă placă maxim. Bucătăria noastră este la parter, dormitorul nostru este la etajul 1, iar dimineața, când mă trezesc și ies pe hol, deci de la etajul 1, miroase a cafea proaspăt făcută. Și voiam să vă spun că sâmbătă de Black Friday avem și ofertă la odorizantele de la Doro și la Roma. Orice model, nu contează ce modele vă alegeți, dacă achiziționați 5 bucăți, veți plăti doar 90 de lei în loc de 100 de lei. Doar sâmbătă va fi această reducere și este un moment bun ca să vă faceți stocul și să vă puneți în casele dumneavoastră, să miroase frumos peste tot. Să știți că prețurile sunt foarte bune, având în vedere ce calitative sunt. Vă așteptăm! Centru Comercial Euro, rând 7, stante 28.